Salutare tuturor! Din punct de vedere astral, luna martie va fi o lună complexă, cu bune, dar și cu rele. Astfel, în prima jumătate a lunii, Soarele și Marte sunt malefice, dar Mercur și Venus sunt pozitive. În schimb, în a doua jumătate a lunii, cele negative devin echilibrate, dar cele benefice vor avea energie negativă. Cum reacționează fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. În prima parte a lunii, sectorul profesional și progresul în alte capitole de viață sunt afectate. Dar în a doua jumătate a lunii, lucrurile revin la normal. În schimb, finanțele și susținerea apropiaților merg excelent în prima jumătate a lunii, dar totul devine negativ în a doua parte. Realizarea lunii este legată de sănătate. Taur. La începutul lunii vei plăti pentru faptele tale rele și din alte motive vei avea o problemă de sănătate. Dar în a doua parte a lunii situația se normalizează. Totuși vei avea unele realizări și te vei distra în prima parte a lunii, dar în a doua jumătate a lunii vor apărea și eșecuri și dezamăgiri. Sprijinul și simpatia de care te bucuri reprezintă motorul lunii. Gemeni. În prima jumătate a lunii nimeni nu te sprijină și nu te poți distra nicăieri. Dar totul revine la normal după aceea. În schimb, în prima parte a lunii primești bani de la alte persoane și ai bune rezultate în profesie. Dar în a doua jumătate, situația se schimbă în negativ. O realizare importantă reprezintă evenimentul lunii. Rac. Începutul de martie aduce conflicte în familie și dacă ai restanțe karmice de plătit, vei trece prin momente negative. Dar în a doua parte a lunii, lucrurile se liniștesc. Tot în prima jumătate a lunii ai succes în profesie și bună înțelegere în cuplu. Dar în a doua parte, totul devine negativ. Un câștig material reprezintă realizarea lunii. Leu. În prima parte a lunii vei avea conflicte cu partenerul de viață și poți face rău altcuiva. Dar în a doua jumătate a lunii lucrurile revin la normal. În schimb, în prima jumătate a lunii toată lumea este de partea ta și familia te susține. Dar în a doua parte toată lumea ți întoarce spatele. O veste bună reprezintă evenimentul lunii. Fecioară. În prima jumătate a lunii nu vei reuși să te distrezi în niciun cadru și câștigurile tale vor continua să scadă. Dar în partea a doua, situația se remediază. Totuși, în prima parte a lunii, ceva bun se va întâmpla acasă în familie și vei avea ocazia să ajuți pe cineva în afara casei. Dar totul se schimbă în rău la finalul lunii. Obținerea unei despăgubiri reprezintă realizarea lunii. Balanță. La începutul lunii, o sumă de bani va întârzia să ajungă la tine. Și vei avea un conflict cu cineva din familie, dar totul se va rezolva în a doua jumătate a lunii. În schimb, începutul lunii îți aduce conjuncturi karmice benefice și o realizare. Dar lucrurile bune nu apar și în partea a doua a lunii. În profesie vei înregistra un important succes. Scorpion. Prima jumătate a lunii vine cu un eșec și ai o relație tensionată cu partenerul de viață. Dar în partea a doua a lunii aceste probleme se rezolvă. Totuși, la începutul lunii vei primi o veste bună și te vei bucura de conjuncturi karmice benefice. Dar în a doua jumătate a lunii, binele este înlocuit de rău. Participarea ta la o petrecere sau o excursie reprezintă evenimentul lunii. Săgetător. În prima parte a lunii, o problemă de sănătate te va șicana și o sumă de bani nu mai ajunge la tine, dar totul se rezolvă în a doua jumătate a intervalului. În același timp, la începutul lunii, vei avea ocazia să faci un bine cuiva și vei primi o veste bună, dar în a doua jumătate a lunii, binele este înlocuit de rău. Evenimentul lunii este legat de partenerul de viață. Capricorn. Începutul lui martie îți aduce dificultăți financiare și o veste negativă. Dar în a doua parte a lunii, lucrurile revin la normal. În schimb, în prima parte a lunii te înțelegi bine cu partenerul și nu ai probleme de sănătate. Dar în partea a doua a lunii, situația va deveni negativă în aceste sectoare. O conjunctură karmică favorabilă reprezintă evenimentul lunii. Vărsător. La începutul lunii vor veni la plată datorii karmice. Și din alte motive nimeni nu te va sprijini, dar totul se va termina cu bine în a doua jumătate a lunii. Totuși, în prima jumătate a lunii te vei distra și vei primi bani de la alte persoane, dar în partea a doua a lunii aceste lucruri bune îți vor lipsi. Evenimentul lunii este legat de casă și familie. Pești. Prima jumătate a lunii vine cu o veste rea și cu necazuri la muncă. Dar în partea a doua a lunii aceste necazuri dispar. În schimb, la începutul lunii vei avea o sănătate de fier și câștiguri suplimentare. Dar situația nu va fi aceeași în partea a doua a lunii.
Evenimentul principal al lunii este un ajutor pe care, dacă îl vei acorda, vei primi mari recompense în viitor. Acestea sunt, pe scurt, previziunile astrale pentru luna martie. Sunteți un public excepțional, rămâneți împreună cu România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți urmări pe mai multe rețele de socializare pe contul Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Totul se întoarce.